Fiți binecuvântați, o seară binecuvântată. Iată că ne aflăm la sfârșitul săptămânii. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru lucrul acesta, pentru că El a făcut posibil. El face posibil de fiecare dată anumite lucruri pe care noi pur și simplu nu le gândim sau credem uneori că ni se cuvin mai mult decât ar trebui să ni se cuvină. Mai ales atunci când poate că nu suntem pe placul Domnului cum trebuie, da? Poate că nu avem legământ cu Dumnezeu și credem că ni se cuvine totul. Fără să fie acceptat jertfa Domnului Iisus Hristos de la Calvar, fără să îl acceptăm în viața noastră ca Domn și Mântuitor al vieții noastre. Și este un har de la Dumnezeu că putem să parcurgem mesajul din seara aceasta, Noapte bună Duhule Sfânt. Este un har de la Dumnezeu că suntem în viață și mulțumim Domnului pentru cadoul acesta făcut, pentru bunătatea Lui care se înnoiește fiecare zi față de noi. După cum știm, își înnoiește bunătatea și dă ploaie și peste cel bun și peste cel rău, da? Aleluia, slăvit să fie Domnul. Ajutorul îmi vine de la Domnul, glorie Domnului. Și ție îți vine tot de la Domnul, chiar dacă uneori poate că nu ai văzut în viața ta anumite lucruri care tu ai așteptat atâta timp să se întâmple. Zic ca Dumnezeu să vă binecuvânteze și să grăbească, să accelereze toate bunătățile care le are deja pentru voi, dar voi să fiți în ascultare de El, să fiți în voia sa. Haleluia! Vedem că am ajuns la numărul 14. Rugăciunea în alte limbi ne permite să interpretăm limba egală cu profeția. Haleluia! Prin credință. Da? Pur și simplu, atunci când tu te rogi în Duhul Sfânt, te rogi în alte limbi, da? De multe ori, prin credință, poți să ceri lui Dumnezeu să îți descopere anumite taine, anumite lucruri sau lucrări care le are cu privință la sufletul tău, cu privință la persoana ta. Ce lucrări poate să facă El sau ce planuri are cu ființa ta pentru împărăția Lui. Haleluia! Și atunci când vorbești în alte limbi, trebuie să-i ceri și tălmăcirea limbilor, adică interpretarea lor, da? Cum am vorbit și în alte video. Și interpretarea e egală cu tălmăcirea, da? Adică nu translație. Deci nu, când vorbești în alte limbi, translatezi în română sau în japoneză sau în limba ta natală. Atunci când se translatează cuvânt cu cuvânt. Adică două cuvinte în japoneză, două cuvinte în alte limbi, da? Două cuvinte în alte limbi, două cuvinte în românește, da? Atunci când tălmăcești sau interpretezi limbile, pur și simplu poate să fie doar 2-3 cuvinte în alte limbi și 10 în românește. Duhul Sfânt interpretează, da? Și te ajută să tălmăcești prin darul tălmăcirilor. Haleluia! Glorie lui Iisus! Vedem că la numărul 15 aici avem rugăciunea în alte limbi, este o roată spirituală de antrenament. Ne ajută să ne stabilizăm. Slăvit să fie Domnul. Atunci când vorbim în alte limbi, pur și simplu creștem mai bine în spiritual. Ca și cum la
pentru un anumit concurs, da? Te antrenezi și devii din ce în ce mai bun. Devii din ce în ce mai precis în anumite exerciții, să zicem, da? E atunci când vorbești în alte limbi, pur și simplu crești spiritual și te stabilizezi. Da? Slăvit să fie Domnul. Vorbirea în alte limbi, cu cât vorbești mai mult în alte limbi, cu atât mai ușor vine cuvântul descoperirii. Duhul Sfânt vă va descoperi lucrurile viitoare. Da? Este scris. Este scris în Sfânta Scriptură. Aș vrea ca dumneavoastră să căutați și cu siguranță, dacă doriți lucrul acesta, o să găsiți unde este scris și vedem că El ne descoperă lucrurile viitoare, da? Dar ne descoperă lucrurile viitoare cu precizie, da? Pentru că știm cu siguranță că Satan și îngerii lui căzuți, demonii, ei nu știu viitorul. Aș vrea să spun că pentru tine și pentru mine, cel rău și îngerii lui știu doar trecutul nostru și prezentul. Niciodată cel rău nu va ști cu exactitate viitorul tău. Poate să-ți ghicească, da? Sau pur și simplu să îți spune el anumite lucruri care și le dorește el să ți se întâmple în viața ta. Dar nu înseamnă că este planul lui Dumnezeu și nu înseamnă că este voia lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul pentru lucrul acesta, pentru că El ne descoperă anumite lucruri care poate că până la momentul acesta unii din voi încă nu le-ați știut. Dar Dumnezeu este bun și poate să ne descopere anumite taine, anumite lucruri și mulțumim Duhului Sfânt pentru lucrul acesta. Deci, pur și simplu, poate să-ți dea un cuvânt de descoperire pentru tine, personal, pentru cei din jurul tău și atunci când vorbești mai mult în alte limbi, vine mai ușor, mai repede, da? Cuvântul descoperirii. Pentru că tu deja ești crescut spiritual și atunci nu mai trebuie să aștepți o anumită cercetare. Că doar atunci când, cum au unii și alții obiceiul, nu vreau să dau nume din ce denominațiune, dar sunt oameni mai mult sufletești decât duhovnicești și atunci se bazează pe suflet, pe simțurile sufletului. Dar doar atunci când simt cercetare, doar atunci când sunt cu frații și surorile la ora de rugăciune, doar atunci simt că pot să vorbesc în alte limbi, că îi aud și pe alții să vorbească, că vorbesc și ei și doar atunci cred că pot să primesc un cuvânt de descoperire sau o lucrare pentru unul sau altul. Dumnezeu să ne lumineze pe toți și să ne descopere, pentru că e foarte important pentru împărăția Lui ca să umblăm în daruri, să umblăm pur și simplu în descoperire, în prorocie, în toate darurile Duhului Sfânt. Da? Sunt pentru noi astăzi și trebuie să le folosim pentru folosul altora. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Prin vorbirea în alte limbi se deblochează cuvinte de cunoștință. Da? Primești anumite lucruri în cunoștința ta. Da? Un cuvânt de cunoștință, primești cuvânt de descoperire, cuvânt de cunoștință, viitor. Da? Pur și simplu primești că, eu știu, un frate, nu știu ce, s-ar putea să se
întâmple în viața lui sau fel și fel de lucruri. Pentru că eu știu cu siguranță că de multe ori Dumnezeu îți spune personal, da, prin cuvânt de descoperire, de cunoștință, îți spune în Duhul tău anumite capcane sau ceea ce cel rău vrea să-ți întindă. O zi înainte, în ziua aia, pur și simplu te face să știi multe lucruri ca să fii precaut, te atenționează și să poți să ești biruitor din orice încercare. Eu cred lucrul acesta cu siguranță, pentru că personal mi s-a întâmplat și mulțumesc Domnului pentru aceasta. Vorbirea în alte limbi este un semn pentru necredincioși. Și vedem în 1 Corinteni 14:22. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! 1 Corinteni 14:22. Pagina 1124, traducerea Cornilescu. Prin urmare, limbile sunt un semn nu pentru cei credincioși, ci pentru cei necredincioși. Prorocia, dimpotrivă, este un semn nu pentru cei necredincioși, ci pentru cei credincioși. Aleluia! Slăvit să fie Domnul și mulțumim Domnului pentru lucrul acesta. Și în versetul 25 spune aici: tainele inimii lui sunt descoperite, așa că va cădea cu fața la pământ, se va închina lui Dumnezeu și va mărturisi că în adevăr Dumnezeu este în mijlocul vostru. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Cu siguranță, da, atunci când un necredincios intră într-o adunare sau, eu știu, intră în contact cu un profet al Domnului și primește acel profet o lucrare pentru el, da? Că până la urmă este obligația fiecărui proroc sau profet să dea lucrarea care o primește. Ca cel rău să se întoarcă din calea lui, da? Ca să nu-i fie cerut sângele din mâinile lui. La fel cum este scris în Ezechiel acolo, da? Slăvit să fie Domnul și pur și simplu cred că în seara aceasta ajunge și îi mulțumim lui Dumnezeu, vă binecuvântez în numele Tatălui, Fiului și Duhului Sfânt și vă mulțumesc pentru răbdarea care ați avut și o noapte bună și, nu în ultimul rând, noapte bună Duhule Sfânt. Amin.